Emil Boc, posibil candidat la postul de președinte al României. Cum vi se pare o astfel de propunere? El apare pe lista scurtă cu alte două nume, la fel de interesante, Florin Câțu și Rareș Bogdan. Liderul PNL Cluj, europarlamentarul Daniel Buda, a făcut anunțul în presa locală. Sondajele ne vor arăta până la urmă cine va fi cea mai bună soluție pentru alegerile prezidențiale, precizează însă Buda. Cât despre Boc, spune Buda, domnia sa nu are nevoie de o funcție pentru a fi o voce ascultată. Cert este că în partide deocamdată sunt discuții. Se vor contura încetul cu încetul în perioada următoare câteva nume pe care ne putem baza ca idee, cel puțin deocamdată, pentru o bătălie interesantă pentru Cotroceni. Pentru că, așa cum știți, Klaus Iohannis nu mai poate candida, a avut deja două mandate și trebuie să meargă pe un nume nou, cei de la PNL. Și vom comenta această propunere pentru început, pentru că avem și alte subiecte pregătite. Jurnalistul Sabin German este alături de noi, în legătură directă prin Skype. Bună ziua! Bine v-am regăsit, bună ziua! Nu întâmplător am ales să discutăm această propunere cu dumneavoastră, această variantă cu dumneavoastră, pentru că știți foarte bine Clujul, îl cunoașteți, știți cum e Emil Boc ca primar. Mai e un nume legat de Cluj, cel al lui Rareș Bogdan, nu știu, poate e în zona asta ceva, se întâmplă ceva în zona asta, poate. Dar cum vi s-ar părea o astfel de propunere, Emil Boc? Acum sigur că și propunerea asta vine tot de la Cluj, de la Daniel Buda. Pe de o parte. Pe de altă parte, trebuie să recunoaștem, Cluj este altceva. Este poate cel mai dinamic oraș al țării. Există o altă abordare mult mai occidentală în ceea ce privește administrația. Este cam ce era Timișoara pe vremuri, un oraș al recordurilor sau al începuturilor. Și asta deja contează. A ajuns un oraș iubit, da? Cel mai mare număr, cea mai mare universitate, orașul unde mergi ori la școală, ori la spital, dar a ajuns și un oraș un pic temut pentru că, iată, suntem la prețuri mult mai mari decât Bucureștiul. Dar asta înseamnă dezvoltare. Dacă vrei un oraș ieftin, te duci, nu știu, nu vreau să dau exemple. Mai bine, dar dacă poate vrei să trăiești bine, supăra. Te duci într-un oraș scump. Cum ziceți? Poate se vor supăra cei care ne urmăresc. De-aia nici nu vreau să dau Cluj... exemple. Da, vorbim, bine, merită, parte... merită lăudat Clujul, dar să nu uităm că înainte de a fi primar în Cluj și ales într-adevăr cu foarte multe voturi, Emil Boc a avut un mandat important, interesant, ca prim-ministru, într-o perioadă în care am avut niște tăieri salariale consistente, am avut și o criză economică, na, nu eram noi de vină pentru ceea ce s-a întâmplat oricum la nivel global, dar nu ar putea să cântărească experiența din perioada respectivă eventual pe viitor, dacă își va dori mai mult decât primăria Clujului? Aici deja depinde cum privim. Dacă privesc în istorie un pic, uitați-vă că de la Iuliu Maniu încoace până la Emil Boc, doar ardelenii au prins crizele mari. Asta e una la mână. Doi la mână. Depinde și cum privim. Eu știu că dacă este criză și în loc de 200 de lei am 150, o să fac în așa fel încât să mă încadrez în cei 150 de lei. Eu am văzut la un moment dat niște bannere atunci când era referendumul cu Băsescu, să-l dăm jos, să nu-l dăm jos. Bannerele nu erau despre ce ar trebui să facem, ci era Băsescu ți-a tăiat ajutorul social. Adică încă merge la noi populismul ăsta, domnule, dacă e criză să mărim, să dăm 40% pensii mai mari. Emil Boc vine cu un avantaj extrem de mare în fața celor care înțeleg ce înseamnă criza, înțeleg ce înseamnă antreprenoriatul, dar vine cu un handicap extrem în fața celor care încă așteaptă de la stat să le dea, să le facă, să le dreagă și eventual să le curețe și șanțul din fața casei. Pe de altă parte, Emil Boc are acea experiență pe care foarte puțini o au. Vorbim de politicieni. A trecut printr-o criză. A trebuit să managerieze, dacă vreți, marginea prăpastiei pe care ne aflam noi. Acum, că ne place de Emil Boc, că nu ne place, trebuie să recunoaștem faptul că ne-a scos într-un fel sau altul la liman. Unde s-a greșit? S-a greșit la prea marile și prea multele presiuni de la partid. Și cred că Letonia a făcut același lucru, una din țările baltice în orice caz, adică dreapta a tăiat mai consistent decât s-a tăiat la noi și totuși pentru că au avut acea onestitate și au început cu ei înșiși,
da, cu politicienii, au câștigat totuși alegerile cu 52%. Amintiți-vă de 2008, 2010, 2011. Aici deja discutăm despre ce țară vrem să avem. Vrem un stat sau ce stat? Vrem un stat care să ne dea acel le salon rumen despre care s-a vorbit într-o vreme, sau vrem o țară care să spună, mă băiete, ce știi să faci, fă pentru tine și dacă știi să faci și pentru alții, te numești antreprenor. Aici deja, din punctul meu de vedere, eu l-aș vota un om ca, Emil Boc, care îmi spune, băiete, am 150 de lei. Cum mă încadrez? De unde tăiem? Ca să putem merge mai departe. Că altfel o să mergem din împrumut în împrumut, o să plătim pensii din împrumuturi, salarii, pensii speciale și o să avem impresia că o ducem bine. Nici gând. Și hai să o luăm la familie, dacă avem o familie, da? Mi s-a redus salariul, am rămas șomer, e criză, mă... ce fac? Iau împrumuturi ca pentru Salam de Sibiu? Nu. Iau și un împrumut sau mă restrâng la un parizer o vreme. Și caut un al doilea loc de muncă. Și fac niște sacrificii pe care cam toată lumea, și nu vorbesc de toată lumea din România, cam toată lumea civilizată trebuie să le facă. Da, amintiți-vă că singurii care n-au avut recesiune au fost polonezii. Discuția ne duce spre următorul subiect, care are legătură cu pensiile. Nu întâmplător am început discuția cu Emil Boc, care, da, a avut ghinionul, poate, dar provocarea pentru un om politic de a trece prin acea perioadă. Vom avea o explozie a numărului de pensionari. Dacă nu facem nimic, sistemul de pensii se va prăbuși, susține chiar ministrul muncii Raluca Turcan. Până în anul 2030 vor ieși la pensie o parte din așa numiții decreței, ceea ce va duce la o explozie a numărului de pensionari cu aproximativ 1,8 milioane mai mulți, susține ministrul. Cu alte cuvinte, nu vă bazați pe ce vă dă statul, găsiți și variante alternative de economisire sau apelați la o pensie privată. În acest moment în România există trei variante de pensii. Pilonul 1, adică banii de la stat, pensia de la stat, pensia privată obligatorie, pilonul 2, și pensia privată, adică pilonul 3, care este benevol. Dacă vrei să-ți faci o astfel de pensie, o astfel de asigurare cu o firmă de profil, evident, o plătești din banii tăi, cum ar veni. Și aș vrea să vorbim puțin pe această temă. Îl vom avea în legătură telefonică directă cu noi și pe domnul Adrian Bența, este analist economic, este deja prin telefon. Bună ziua, domnule Bența! Bună ziua tuturor! Cum ar trebui să privim un astfel de anunț? El este, da, pragmatic. Nu e primul demitar care ne spune că nu face față sistemul de pensii. Ce avem de făcut? Care sunt soluțiile? Aș vrea să vă spun că, din punctul meu de vedere, acest lucru este previzibil, dar nu l-aș numi colaps, ci l-aș numi mai repede o scădere de putere de cumpărare a pensiilor pentru generațiile viitoare ce vor ieși la pensii, întrucât bani la pensii vor fi, însă vor fi mult mai puțini și din această cauză pensia nu va avea putere de cumpărare, pentru că se va împărți la un număr mai mare de cetățeni. Acum fiecare dintre noi trebuie să ne îngrijim de vârsta înaintată, când vom fi la vârsta înaintată, și este bine să reușim să avem mai multe surse de venit. Prin urmare, eu sunt adeptul măririi contribuției la pilonul 2 de pensii, contribuției care mi se reține astăzi din pensie și este administrată privat, și pe cât posibil, în funcție de veniturile fiecăruia, este economisit niște bani, fie, după cum ați precizat și dumneavoastră, să mergem pe pilonul 3 sau pe alte surse alternative de venit. Pilonul 2 poate fi suplimentat, adică vorbești cu firma la care, pentru că mulți dintre ei l-au văzut acest pilon 2 ca pe ceva nu foarte serios. A fost o obligație la un moment dat, dacă aveai o anumită vârstă, să te înscrii la acest pilon. Mulți s-au înscris așa, fără să știe foarte bine ce să aleagă, pentru că era o listă de firme, dar despre care poate nu știe mare lucru, de firme de profil. Ei, și în momentul acesta, pilonul 2 e sau nu viabil? Am făcut un calcul matematic cinic, e adevărat. Dacă aș munci toată viața pe salariu mediu pe economie, atunci acest pilon 2, cu procentul actual de 2,75%, cât este contribuția de transfer, îmi asigură cam 50% din
venitul de pensii, presupunând că un punct de pensie rămâne la aceeași valoare ca și acum. Deci dacă toate lucrurile ar fi constante, grosomodo, pilonul 2 asigură încă jumătate dintr-o pensie obișnuită. Ceea ce cred eu că se poate să asigure un venit, nu neapărat cât să trăiești bine și decent la pensie, dar îți asigură un trai și o supraviețuire. Deci ar fi o soluție ori să suplimentezi, poți să suplimentezi pentru pilonul 2, domnule Benza? Nu, legiuitorul poate să dispună majorarea contribuției actuale de la 2,75% cât este în acest moment la un procent mai mare. Știți că la un moment dat se făceau niște calcule care ajungeau până la 6%, ceea ce reprezintă o sumă semnificativă, aproape cât o pensie obișnuită. Bun, și care ar fi soluția atunci? O pensie privată, adică pilonul 3, sau bani puși deoparte în bancă, mă rog, cât poate fiecare, dacă poate? Aici nu putem să ne pronunțăm la fiecare, pentru că, din păcate, țara aceasta sunt foarte multe persoane care nu pot face economii. Tocmai. Și atunci, probabil, o măsură legislativă care să se gândească la actualii salariați viitori pensionari, de majorarea a transferului de contribuții de la bugetul asigurărilor sociale la pilonul 2, ar fi, cred eu, cea mai binevenită în acest moment. Pentru că sunt foarte puține persoane care au un surplus de venituri și pe care se pot să-l capitalizeze într-un fel. Bun, pe de altă parte, în momentul în care a apărut acest pilon 2, îmi amintesc că au fost destul de mulți nemulțumiți că trebuie să li se ia din salariu, da? Avea o sumă în minus pe lună, da? Față de ce primeau ei de obicei și nu o vedeau ca fiind un beneficiu pe termen lung, ci că pur și simplu vor lua mai puțin bani la salariu. Cred că aici a fost o neînțelegere. Niciodată pilonul 2 nu a fost suportat cu o diminuare a salariului net în mână, a fost suportat prin contribuția la pensii. Deci noi cunoaștem astăzi că, virgulă, contribuția la pensii este în procent de 25%, din care 3,75% se duce la pilonul 2. Deci nu este o diminuare a salariului net. Da, pentru a avea o astfel de rezolvare pe termen lung ar fi necesară viziune din partea politicienilor. Domnule Benza, cam despre asta ar fi vorba, pentru că dacă ne gândim, acest pilon 2 a fost foarte atractiv, ne aducem aminte pe vremea PSD-ului, se vorbea despre naționalizarea acestui pilon 2, adică practic noi cei care contribuim la pilonul 2 să ajutăm benevol statul, nu-i așa, pentru că treceau printr-o perioadă complicată. Deci e cumva văzut și ca o țintă sigură pilonul 2, nu? Aici n-aș vrea să fiu în pielea nici a ministrului de finanțe și nici a ministrului muncii, pentru că ne aflăm în situația în care orice creștere contribuției la pilonul 2 de pensii duce la o majorare a deficitului la sistemul public de pensii și acei bani trebuie găsiți, trebuie plătiți. În urmare, pilonul 2 de pensii va duce multe dispute între persoane care sunt la pensie și evident au dreptul și își doresc să aibă astăzi o pensie mai mare, respectiv între generațiile care acum sunt salariați, care știu că vor ieși cândva la pensie, care știu că numărul de salariați și de noi născuți este mai redus, prin urmare și bugetul de pensie este mai greu de strâns. Deci această dispută va exista în continuare și din păcate trebuie tranșată însă politic. Dar să sperăm că politicienii vor ține cont de realitățile economice pe care le vom întâlni peste 10, 20 sau 30 de ani. Da, ori din păcate tendința, vă mulțumesc foarte mult, domnule Benza, din păcate tendința, domnule German, din câte am văzut în ultimii ani, indiferent că am avut un regim de stânga sau unul de dreapta, tendința e de a strânge punga, nu de a da pensii mai mari, salarii, de a crește salariul minim pe economie. România în continuare de foarte multă vreme este pe ultimele locuri la salariul minim pe economie în Uniunea Europeană. Cred că mai rău decât noi stau bulgarii. Da, dar haideți să învățăm ceva din trecutul recent. Dacă în locul lui Emil Boc în criza din 2008 era un populist, oare unde era?
dacă măreau pensiile cu 40%, așa cum au vrut PSD-iști acum 2-3 ani, oare unde eram? Adică să ne punem întrebările astea și să facem un exercițiu de imaginație. Dacă noi vorbim de presiune acum pe fondul de pensii, dar minte dacă se măreau cu 40%. Și este o știre, cred că de 3 sau 4 ani a existat o analiză, presiunea în zona euro pe fondul de pensie este, era atunci de 30.000 de miliarde de euro, doar pe zona de euro. Deci toată lumea are aceeași problemă. Doar că noi preferăm să punem ștampila să facem un raport. Și o să vă spun de ce. Zicem, la 65 de ani se pensionează un bărbat, dar vârsta media pensionării, da, în România este de 56 de ani. La 62 de ani se pensionează, noi așa pe hârtie, o doamnă. Doar că doamna, vârsta medie de pensionare, o are undeva la 54 de ani. Adică există subrefugiile astea cu pensiile, cu pensiile anticipate, cu tot felul de ieșiri. Și astea hai să le punem lângă lipsa oricărei educații antreprenoriale. Noi până nu înțelegem că mediul privat este cel care duce o țară înainte, noi nu o să facem nimic. Toată lumea stă și se gândește ce fac la pensie. Și eu sunt de crețel, suntem cu toții de crețel ăștia din generația noastră. Da. Și atunci mă gândesc. Păi până în 89, până la urmă. Da, tot pe acolo suntem. Da, da, da. A durat decretul respectiv din 65 până în 89, dacă nu mă înșel. Bun, vorbim după publicitate. De ce nu putem face? Da. De ce nu putem privi România ca o țară plină de oportunități? Vedeți că vine un investitor străin mic, dar vrea să-și deschidă o pizzerie sau un atelier de cizmărie. Și el zice, bă, în România sunt bani pe stradă, doar trebuie să-i culegi. Cum? Să ai curajul să-i culegi. Și atunci eu mă gândesc la cel care stă acum în fabrică țâțâindu-i fundulețul că nu-i dă salariu nu știu cât, că poate să se recalifice, da, să-și facă acel curs de antreprenoriat, să devină zidar, zugrav, etc., prin care chiar poate să câștige bani. Recalificare. Și pot să vă dau un exemplu unui prieten venit din Spania, unde câștiga 4.000-5.000 de euro pe lună ca tencuitor, astăzi are un PFA, și spune, m-am întors în România, câștig undeva la 2.000-2.500 de euro pe lună, da, și trăiesc liniștit, sâmbătă nu mă duc la lucru și mănânc cu familia mea și aud românești în jur. Numai adică, că știți cum e, nu oricine poate să fie antreprenor, din păcate. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de noi, domnule German. După publicitate vorbim, lămurim, sper, un mister de sezon. Roșiile cu țugui sunt sau nu toxice? Vine un specialist și ne lămurește. La Kaufland, doar miercuri 2 iunie, ai 30% reducere la toată categoria de bere la sticlă. Ouă cofraj de 30 de bucăți la doar 7,49 lei. Și Aldi salam țărănesc, acum în ambalaj XXL, la doar 12,99 lei. Atât de ieftin, Kaufland. De când cu osteoporoza nu mai pot să alerg prin tot orașul. Și orice leuț contează. De aceea merg la Dr. Max să-mi iau tratamentul lunar. Ascultăm oamenii și le dăm ce vor. Prețul Dr. Max de mici, de care părinții noștri au atâta nevoie lună de lună. Și uite așa, mai pun un ban deoparte să mergem la anul la băi. Farmaciile Dr. Max, de un an împreună alături de oameni. În vremurile astea, porți multe pălării. O faci cu drag. Dar nu-i ușor. E chiar obositor. Meriți o mână de ajutor de la Sargenor. Sargenor conține aspartat de arginină care acționează și poate crește energia la nivel celular. Sargenor. Energie și mult spor. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Și Media Galaxy este Black Friday de vară. Ia-ți acum plita încorporabilă Whirlpool pe gaz cu arzător wok la 825,94 lei și cuptor încorporabil Whirlpool electric cu autocurățare pirolitică la 1374,95 lei. Ofertă valabilă la Altex și Media Galaxy. Întotdeauna ceva nou. Tunsul perfect al gazonului e o muncă obositoare. Mașinile de tuns iarba nu ajung în locurile greu accesibile, acolo unde, pentru margini, aveți nevoie de un aparat special. Aparatele obișnuite sunt grele și mari, dar gata cu acestea! De acum, tunsul gazonului poate decurge ușor și fără efort. A sosit Hammersmith Bionic Trimmer, aparatul cu acuzare.
acumulator de tuns iarba pe margini care taie gazonul cu coliere obișnuite pentru prins cablurile. Pentru utilizarea Bionic Trimmer nu este nevoie de cablu și în plus e și ușor ca o pană. Pentru care sub 900 de grame îl puteți manevra chiar și cu o singură mână. Tundeți marginile ușor, fără efort, pe orizontală sau verticală. E pur și simplu genial. Secretul e ascuns în acumulatorul litiu-ion de mare performanță, care unește puterea unei coase obișnuite de tuns marginile cu beneficiile unui aparat ușor cu baterie, astfel făcând posibilă o utilizare flexibilă în grădina dumneavoastră. Nu există cabluri. Mulțumită mânerului ergonomic, Bionic Trimmer se adaptează mâinii, iar fișa telescopică poate fi ajustată după înălțimea dumneavoastră. Acest dispozitiv într-adevăr este excepțional. Distanțierul de margini simplifică munca enorm, astfel marginile gazonului din grădină sunt mereu perfecte, exact cum îmi place. Ador Bionic Trimmer. E atât de ușor încât îl pot folosi fără probleme în timpul lucrărilor din grădină, iar acumulatorul chiar ține mult. E foarte ușor și îl pot ajusta perfect după înălțimea mea. Motocoasa cu benzină e un adevărat coșmar. Mereu trebuie realimentată și durează o veșnicie până pornește. La aparatele electrice, cablurile împiedică mereu. O catastrofă adevărată. Însă cu Hammersmith Bionic Trimmer nu avem nevoie de pregătiri. Folosirea sa e o joacă de copii. Porniți-l și începeți să lucrați, fără fir. Modelați-vă gazonul cu Bionic Trimmer. Pare foarte mic, însă e fantastic de puternic. Mașinile de tuns iarba nu ajung în locurile greu accesibile, acolo unde pentru margini aveți nevoie de un aparat special. Aparatele obișnuite sunt grele și au dimensiuni mari. Manevrarea sistemelor cu bobină este obositoare și fură din timpul dumneavoastră prețios. În timpul folosirii, firul se încurcă sau pur și simplu se rupe. Dar Bionic Trimmer e total diferit, deoarece în mod inovativ funcționează cu coliere pentru cabluri. Fixați colierul și munca poate începe. E atât de simplu. E foarte rapid, inovativ și extrem de eficient. Uitați nemulțumirea din cauza firului rupt. Abandonați lupta dificilă cu cablul electric. Destul cu zgomotul teribil, fumul periculos și motoarele zgomotoase și urât mirositoare. Cu Bionic Trimmer puteți lucra super rapid, fără zgomot și oboseală, atât pe orizontală cât și pe verticală. E pur și simplu genial, ușor ca o pană, are aproape 900 de grame. Astfel poate fi folosit chiar și cu o singură mână. De acum și dumneavoastră puteți avea gazonul tuns frumos cu margini perfecte, fără griji. Sunați acum și comandați Hammersmith Bionic Trimmer, noul și revoluționarul aparat de tuns iarba la margini cu acumulator și ușor ca o pană. Aparatele de tuns obișnuite sunt mari și grele. E obositoare folosirea lor. În plus, sunt și scumpe. Cele mai multe costă 600 de lei sau mai mult. Uitați-le! Economisiți bani și alegeți mai degrabă cea mai nouă inovație a noastră. Hammersmith Bionic Trimmer poate fi al dumneavoastră acum la super prețul Media Shop de numai 399 de lei. Dar stop! Înjumătățim prețul! Astăzi puteți cumpăra Bionic Trimmer la prețul de lansare cu o extra reducere de 50%, cu doar 199 de lei. Astfel puteți economisi pe loc 200 de lei. Și asta încă nu e tot. Dacă sunați chiar acum și comandați Bionic Trimmer, astăzi vă mai trimitem 24 de coliere de cabluri gratis. Și prețul rămâne neschimbat. Prețul mic de numai 199 de lei. Astfel puteți economisi 200 de lei. Da, ați auzit bine. În plus, atenție, cu cardul de fidelitate e și mai ieftin. Numai 179 de lei și transportul va fi plătit de noi, adică este gratis. În plus, la acest produs este valabilă și garanția Media Shop de satisfacție și restituirea banilor plătiți în 30 de zile. Nu ezitați, sunați acum, deoarece oferta noastră este limitată și valabilă pentru scurt timp. Nu mai așteptați! Comandați acum prin telefon sau comod prin internet la pagina www.mediashoptv.ro. Cauți un șampon care să te ajute să scapi de mătreață? Farmaciștii Catena știu cum să te ajute. Luna aceasta, Revalid șampon antimătreață de 250 de ml costă doar 39 de lei. Prinde ofertele lunii la Farmacia Inimii Catena.
Altex și Media Galaxy este Black Friday de vară. Ia-ți acum aspirator cu funcție spălare Bosch Aqua Wash & Clean, putere 2000 de W la 923,9 lei și robot multifuncțional cu putere 900 de W și mixare planetară 3D la 647,9 lei. Ofertă valabilă la Altex și Media Galaxy. Uneori ai nevoie de un mic ajutor, iar cei apropiați știu mereu cum să-l ofere. Vara asta la Provident ai sume între 1000 și 3000 de lei cu rate fixe începând de la 19 lei pe săptămână. Sună la 021-275-7575 sau aplică online. Provident. Împreună rezolvăm mai ușor. Știi pe ce dai banii când iei produse de la farmacie pentru ficat? Steabloc contribuie la detoxifierea și regenerarea celulelor ficatului. Cumpără acum o cutie Steabloc și primești una cadou în rețeaua farmaciilor Catena. Mare atenție la roșiile țuguiate. Piesele sunt invadate de acest sortiment deja controversat. Sunt mulți cumpărători care deja le evită din cauza unor zvonuri, că tocmai acest țugui este un semn că a fost forțată coacerea lor. Ele sunt prezentate ca fiind roșii românești sau chiar roșii de grădină. Cum alegem roșiile sănătoase, însă aflăm chiar acum de la cercetătorul Costel Vânătoru. Este în legătură telefonică directă cu noi. Bună ziua! Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră! Ce înseamnă acest țugui? E într-adevăr un pericol? E un mit sau e ceva adevăr în această temere pe care o au unii români? Adevărul stă la jumătate, la mijloc. Vorbind de o genă, practic vorbind de un caracter care transmite acest țugui, sunt și soiuri comerciale care au acest țugui ca și caracter de soi, însă nu foarte pronunțat. Dar poate să fie, sunt și tomate comercializate cu țugui dobândit în urma stimulenților. Fie că vorbim de stimulenți de fructificare sau de maturare forțată a fructelor. Aici, iarăși, putem vorbi de stimulenți autorizați sau și eu mai puțin autorizați sau cei care circulă în piață fără autorizare sau, sigur, în concentrații mai mari decât cele normale. Analiza de laboratorii, cea care poate să stabilească clar dacă s-a folosit un stimulent autorizat, da, sau dacă s-a folosit, păcate, și dacă s-a folosit o concentrație normală. Din păcate, noi nu avem cum să facem un astfel de experiment, așa că v-aș ruga să ne dați niște ponturi în cazul în care cumpărăm roșii de la piață. Acum, înainte de apariția lor în sezon, cum ar trebui să arate o roșie care, pe care să o aruncăm la interior? E adevărat acea poveste legată de cotorul tare și sâmburii verzi? E adevărat că atunci ar trebui să fie un semn de întrebare? Da, sigur, putem vorbi de indicii. Practic toate soiurile românești, tot ceea ce avem noi în catalog oficial, produce sămânță. Din start, dacă avem o tomată care nu are sămânță, fie că a fost stimulată cu acest stimulent pentru maturare forțată sau fie că vorbim de o sămânță importată sau chiar de o tomată importată. Deci, practic, repet, creațiile românești toate produc semințe. Deci dacă atunci când tăiem roșia nu găsim semințe evoluate, semințe normale în interiorul fructului, deci acolo în lojile seminare, știm că fie vorbim de o tomată importată, partenocarpică, deci unde genetic s-a lucrat foarte mult și nici de cum de un soi românesc, fie că o sămânță importată și a fost crescută la noi, cultivată la noi, dar v-am spus o sămânță de genetică total străină față de genetica românească, sau, așa cum am spus, au folosit stimulenți pentru maturare forțată sau chiar pentru fructificare. Deci anumiți hormoni de creștere și așa mai departe. Sunt mai multe tipuri de substanțe care se utilizează, plecând de la polenizare, pe urmă creșterea, dezvoltarea rapidă a fructelor, sunt hormoni de creștere și pe urmă, sigur, de maturare. Cert este că tot ceea ce folosim la noi
pericolul nu este foarte mare comparativ cu ceea ce e important, chiar dacă nu vorbim de mucron. Pentru că la noi, dacă se aplică aceste substanțe, să zicem, de maturare oarecum forțată a fructelor, sigur, vorbim numai de o substanță pentru o anumită perioadă. Deci de să regulă, preferăm roșiile cumva produse, chiar și dacă sunt de solar, în România, în detrimentul celor din Turcia, de sigur, exemplu. Da. Sunt mult superioare din punct de vedere calitativ, pentru că sunt cultivate pe teren, pe sol. Chiar dacă s-a intervenit cu o substanță, planta are filtre, are puterea totuși să refuze, sigur, cât îi stă în putință, anumite substanțe care nu sunt bune nici pentru ea și nici pentru om. De pe câtă vreme o plantă crescută pe vată de sticlă, pe suport inert și rănită numai cu substanțe de sinteză, sigur, diferă foarte mult și la gust și la calitate comparativ cu tot ceea ce se produce în România. Deci, ca să ne întoarcem la subiect, dacă ar fi să analizăm o tomată care o cumpărăm și avem ceva indicii, prima treabă ar fi că acel ce pronunțat în fruct arată un caracter de soi și o maturare forțată a fructului, pentru că zona aceea lemnoasă, puternică, profundă în fruct, sigur, arată că nu s-a maturat lent fructul și, sigur, s-a intervenit pentru o formă, absența semințelor și în zona de, sigur, în calota fructului se mai observă un țesut albicios. Deci, iarăși, este constată că e o maturare exterioară, o maturare forțată. Să fim așadar atenți la aceste semne. Vă mulțumesc foarte mult. Costel Vânător a fost în legătură telefonică directă cu noi. Revenim după publicitate, vorbim despre vacanța în Bulgaria sau Turcia. Ce se întâmplă acolo, cum va fi sezonul în câteva momente ne rămân. Turcia și Bulgaria își deschid stațiunile. Celebra Sunny Beach de pe litoralul Bulgariei s-a deschis oficial ieri, pe 1 iunie. Primii turiști așteptați în stațiune sunt români și polonezi, dar și germanii, bineînțeles, vor încerca să recupereze lipsa vacanței de anul trecut. În Bulgaria, românii pot intra fără restricții. Pentru a lămuri aceste lucruri, l-am contactat pe Cezar Dumitru, unul dintre cei mai cunoscuți blogeri de călătorie. Este în legătură telefonică directă cu noi. Bună ziua! Bună ziua, bună ziua! Deci, putem să ne bazăm pe Bulgaria, eventual chiar și pe Turcia, în această vacanță? Da, sigur, ne putem baza pe principalele trei destinații iubite de către români, care sunt Bulgaria, Turcia, Grecia. În cazul Bulgariei, după cum ați spus, și de fapt foarte multă lume este surprinsă, începând de acum câteva zile, mai precis din data de 27 mai, se poate intra fără nicio condiție, adică fix la fel cum era înainte de pandemie. Frumos cu buletinul sau pașaportul, dacă nu aveți buletin, și fără nevoia de a prezenta un test PCR sau de a prezenta un certificat de vaccinare. Ce se întâmplă cu Turcia? Pentru că aici erau niște discuții, ne aducem aminte că și sezonul trecut Turcia a deschis foarte târziu față de alte țări, din cauza cazurilor multe. Ce s-a întâmplat anul trecut, de fapt, nu era că Turcia nu a deschis, ci faptul că România plasase Turcia pe lista roșie sau galbenă. Da, și asta e, da. Deci Turcia era deschisă, bine mersi, iar cei care se duceau acolo implicau că atunci când se întorc în România să mai stea 14 zile în carantină. Ceea ce evident că era un număr relativ limitat de oameni. Deci România a început să se ducă în Turcia până luna august, pentru că atunci Turcia a fost trecută pe lista verde, deoarece în acel moment avea mai puține cazuri decât România. Ce se întâmplă acum pe destinația Turcia? Până astăzi, dacă nu mă înșel, sau ieri, se putea intra în Turcia pe baza unui test PCR. Deci toată lumea trebuia să prezinte un test PCR și intra fără carantină. Noua reglementare spune că se poate intra fără nicio restricție dacă ai vaccinul făcut, practic rapelul, la 14 zile după rapel sau la 14 zile după singura doză în cazul vaccinului Johnson & Johnson. Se poate intra în continuare pe baza PCR-ului. Da, cred că am pierdut legătura telefonică. Fără nevoie. E regulă, ne auzim. Scuze. Da,
Da? Și pot de asemenea să intre fără nevoia de a face carantină cei care au fost bolnavi și pot să demonstreze asta pentru un test PCR pozitiv în ultimile 180 de zile, deci în ultimile 6 luni. Deci, practic, dacă cineva s-a îmbolnăvit și are un test PCR pozitiv în ianuarie sau în februarie, cu acel test poate intra în Turcia fără probleme. Absolut același sistem se întâmplă și pentru Grecia. Deci absolut același. Ce o să fie în Grecia în mod special și, mă rog, o să ajute, este acel certificat verde dezvoltat de Uniunea Europeană, care s-ar putea să fie acceptat de Turcia sau nu, dar de Grecia este deja acceptat, încă România nu l-a emis, pe baza căreia o să ai pe telefon dovada că ai fost vaccinat, ai făcut PCR sau ai trecut prin boală și din nou treci fără probleme. Da, mulțumesc foarte mult pentru aceste precizări. Așadar, Turcia și Grecia cu test pentru cei care nu sunt vaccinați sau cu dovadă că au trecut prin boală, iar Bulgaria liberă pentru toată lumea și pentru cei care nu au fost vaccinați și pentru cei care au trecut prin boală. Nu contează dacă ai sau nu cu tine acele hârtii care să dovedească faptul că ai fost vaccinat. Deci Bulgaria ne primește fără niciun fel de problemă. Cezar Dumitru, blocar de călătorie, a fost în legătură telefonică directă cu noi. Și cu aceste informații punem punct aici aceste ediții Talk B1. De la fix noi informații cu Andreea Moraru în jurnalul Orei 15. Sunt Irina Petraru. Vă mulțumesc pentru atenție.